Bună ziua și bine m-am găsit! Numele meu este Doru Sabău, concurez din Oradea în cadrul Asociației Columbofile Voiajor Bihor, filiala UNFCR Bihor, mai bine zis. Sportul acesta am început să am contact în tinerețe, ca copil, prin anii 1990, când tata a prins un porumbel, un mascul roșu concurat din Ungaria, care a poposit peste noapte, peste furtună, în pervazul geamului. Noi stăteam atunci la etajul 4 la bloc. A reușit să-l prindă cu mâna, avea pe inelul genealogic un număr de telefon, a sunat, domnul din Cluj a venit și a adus 2 pui cadou la tata. Așa a început primele contacte cu porumbeii voiajori. În 2010 m-am mutat în locația unde sunt acum și de atunci concurez tot de aici, din Oradea. Înainte am făcut mai multe tandemuri și la Marghita. Și din 2010, cum ziceam, m-am mutat la locația actuală, unde am început să țin porumbei. În primele rezultate au început să apară în 2016, 2017, 2018, cu porumbei buni, cu porumbei care au confirmat, pe care și la ora actuală încerc să-i cultiv, ar fi culmea să zic, să fac o familie, dar mă strădui. Oricum, fiind la prima generație de columbofili, tata avea numai o pasiune așa pentru porumbei, nu concura porumbei, eu am început să concurez cu ei. Cum spuneam, în 2016, 17, 18 am avut primele rezultate notabile, locul 1 As Maraton Extrem pe zona de vest, locul 2 național la As Maraton Extrem, locul 3 crescători la Maraton Extrem. În 2018 am avut rezultate cu un porumbel pe fond general și în 2022 am început din nou să am mici rezultate, mai ales aici în zonă, în județ, la nivel național. Nu tot timpul se potrivește sau nu tot timpul zburăm în aceeași mașină, mai bine zis. Rezultatele la nivel național au fost mai slăbuțe, dar pe județe am avut în 2022 locul 1 Gold Tineret, tot în 2022 am avut locul 1 Anduranță, Performanță și Calitate la un porumbel, la un mascul tânăr, cu care în anul următor reușesc să fac locul 2 județean Extrem Maraton și locul 5 județean As Extrem Maraton. Un porumbel deosebit care a ajuns la reproducție și am mari speranțe să îmi aducă satisfacții și ca reproducător, nu numai ca și zburător. Anul 2024 pentru mine a fost un an cu un lot tânăr, cu rezultate puțin notabile, dar sperăm ca în anul 2025 să luăm din nou podiumul național a zonei de vest și, de ce nu, și național. Rămâne de văzut în anul 2025 ce ne rezervă. La reproducție, cum spuneam, trag mari speranțe, mai ales că am adus niște porumbei noi pe care pe viitor o să-i testez, cum vor concura puii din ei. Am adus niște porumbei de Yelema, pe AMG 430, reproducătorul de bază al lui Yelema. Am adus niște porumbei de la Nicu Șiclovan din Curtici, de la Arad, la care îi mulțumesc pe această cale, din porumbei deosebiți din campionul național, din Magic Boy, cum îl numește dânsul, din Solo, care a luat locul 1 la etapa foarte grea din 2023 Stendhal, a luat locul 1, Solo, care a reușit să facă și As Maraton Extrem. Tot așa am adus, cum v-am spus, niște porumbei de Yelema, care se prezintă foarte bine în matcă. Deci zic eu că am făcut niște pași pentru a face o performanță mai bună. Rămâne de văzut în viitor
cum o să reușească acești porumbei noi la mine în crescătorie. Aducând porumbei noi și străduindu-mă ca pe viitor să administrez mai puține produse sintetice, atât pentru trihomonoză cât și pentru respiratorii sau salmonella, la matcă, la reproducție am hotărât ca să nu mai fac tratamente numai cu produse naturiste. Așa că am început să folosesc de anul trecut din toamnă Triconatura și Tricogo de la Chest Pharma și mi se par niște produse bune, mai ales că toată iarna, după ce am făcut și am administrat toamna produsele, n-am mai făcut nimic. Primăvara, după ce au depus ouăle, în perioada asta, am început să fac din nou aceeași treabă, același tratament cu Tricogo și cu Triconatura pe mâncare. Fiind și o perioadă mai rece, porumbeii mănâncă mai bine decât apa consumată. Consumă mai puțină apă și din acest motiv am hotărât ca să dau pe mâncare. Porumbeii se prezintă foarte bine și voi continua și în perioada de reproducție. Ce mai folosesc tot așa pentru prevenirea trihomonozei? Yellow Drops. O dată pe săptămână mi s-a recomandat și de către medicul veterinar de la noi din asociație Oros Bogdan, este și prietenul meu și zicea că și el folosește o dată pe săptămână Yellow Drops și să încerc cu încredere că reduce semnificativ sindromele de la trihomonoză. La recomandarea lui administrez o dată pe săptămână Yellow Drops în apă. Pentru reproducție, cum vă spuneam, nu fac tratamente, nu vaccinez pentru salmoneloză, ci încerc să previn. N-am avut, să zic așa, nevoia ca să intervin cu tratamente, deoarece am putut să țin sub control cu aceste produse naturiste, aș zice eu. Și mă bucur acest lucru. Vă invit să mergem la mine în crescătorie și să vă arăt niște porumbei reprezentativi sau care au făcut rezultate. Ea este femela Jumătatea, cum vă spuneam, una dintre cele mai reprezentative femele de la mine din crescătorie, care a fost și locul 2 național în 2017 la As Extrem Maraton, la nivel național, locul 1 zonal, locul 1 județean. Ea are cele mai bune rezultate de la mine din crescătorie. Am și început să consanguinizez și să lucru pe ea. Am început să-mi fac incesturi în perecher cu fiu-mamă, deoarece pe viitor și deja am introdus în reproducție fii și fiice consanguine, pe lângă ce am avut. Așa că speranța și viitorul, eu cred că sunt în porumbei în care demonstrează la tine în crescătorie în primul rând, mai ales că are și o genetică foarte bună, pe niște porumbei Emil Deniș de la Lungu Gheorghe, care am reușit să-i aduc în crescătorie prin Zamfir Sorin de la Făgăraș. Îi mulțumesc pe această cale. Mama provine de la Zamfir Sorin, pe vechii porumbei Gheorghe Lungu. Tata este o combinație de porumbei din porumbei consacrați cu rezultate, Raikars în spate la bunici, Wim Müller, Desmet Matis din Ungaria și s-au potrivit foarte bine și au dat rezultate și la mine în cușcă și la nepoți. Deja, cum vă spuneam, locul 1 județean Gold Tineret în 2022 este un nepot din ea. Încet, încet demonstrează că sângele nu minte și porumbei buni zboară în continuare bine. Acesta este nepotul femelei Jumătatea. El a obținut locul 1 județean la Gold Tineret, la Maraton Tineret cu 10 puncte penalizante în 2022. L-am introdus la reproducție deoarece consider că are un bagaj genetic foarte bun și o să mă ajute pe viitor la reproducție. El este porumbelul Only, totul sau nimic. În 2023
locul 2 județean la maraton extrem, locul 5 județean la as maraton extrem, locul 1 la concursul de Nordhausen din 1600 și ceva de porumbei, un concurs greu, la 950 și un pic de kilometri. Cu un lot mic e foarte greu să faci rezultate an de an și să fii în top, fiindcă porumbeii se rotesc, porumbeii cei mai buni îi introduci la matcă, exact cum am făcut și cu acest mascul. El este pe porumbeii de cor de haide pe Queen Olympic Marathon, pe porumbeii Purcaru Constantin și femela de la Olteanu Cosmin pe Normănița, Norbert Norman, pe Magic Florian, tot așa porumbei de maraton. El a făcut niște rezultate deosebite începând de la vârsta de 1 an. La 1 an a zburat 3 maratoane, 780 de kilometri, plus Berlin, 950 de kilometri. Deci, într-un an, 4 maratoane, un extrem și 3 maratoane mai scurte, obținând locul 1 județean, anduranță, performanță și calitate la tineret, și la vârsta de 2 ani 3 maratoane extreme, 3 maratoane la 950 de kilometri. Unii zic că dacă îi zbor prea puternic la 1 an, la 2 ani nu mai fac față și se ard cumva. Uite că nu se ard. Porumbei buni vin acasă. Este la reproducție în momentul de față și tot așa sper ca să facă rezultate deosebite puii lui și vom vedea pe viitor. Un porumbel, cum vă spuneam, lucrat de mine, un incest fiu cu mamă, pe femela jumătatea. Având în vedere că este un porumbel consanguin, are o vitalitate foarte bună, foarte atent la tot ce mișcă în jurul lui, un echilibru bun, un spate puternic, o musculatură elastică, un ochi foarte pigmentat. Vă mulțumesc mult pentru vizita făcută, pentru timpul acordat. Ca și sfat, ca și recomandare, matca este aurul, zborul este argintul și să ne bucurăm de acest hobby împreună, fără răutăți, fără invidie, să știm să aplaudăm campionii noștri. Eu vă mulțumesc încă o dată că m-ați vizitat. O zi frumoasă!